Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să ne uităm la Alex cum se joacă Fortnite. Cum joc cu copilul ăsta foarte handic. Nimic. Am Fortnite. Ce ai pățit? A băgat pampul. Cei care joc Bine. cei care joc ăsta Fortnite și ce ia pamp. Nu știu ce e pump. Cea mai bună armică din tot jocul ăsta care a existat pe lume. Ok, dar Alex vrea să spun ceva. Te provoc să găsesc Ogiscarul. Ogisca. Mă că știi că asta e sezonul 3 și încă n-a băgat Ogiscarul. Ogipample. Uite, Ce? asta nu chiar OG-ul, dar ăsta e pamp. Uite, vezi? Ăsta e pampul. Nu, aia Ce m-a speriat, mă? aia cu băutura aia. Ce mai... Bă. Futu-ți arma. Arma asta... E că îmi schimb skin-ul, nu mă înțeleg. Skin-ul ăsta e prea urât. Nu-mi place. Mie îmi place. Da, știu. Nu știi cu care să-l schimbi tu? Uite cu ăsta, că frumos. Ulu. Alex, să le ai pe Pili. Nu l-am chiar, nu l-am pe pile, de ce? Nu pot să le iau pe pile OG, nici măcar nu e pe shop pile. Decât skin-ul meu care mi-l doresc, dar l-am V-Buck și acum să-l iau. Like, Care? Ninja, regele Fortnite. Pot să-l găsesc pe Neymar. Hai să-l văd pe Neymar. Da, nu e pe shop și nici măcar nu l-am. Da, cred că jocul ăsta. Mie nu-mi place. Nu-ți place? Nu, dacă nu-mi place. Da sau nu? Alien, da sau nu? Da, Vrei cu Spider-Man? da. Ok. Și să mai arăt niște detalii. Asta e televizorul lui Alex. Ce? Prezint și o casa la abonat. Prezintă! Asta e globul pământesc. Aici este și chiar Japonia, care nu. Aici avem o pușcă. Aici un PS4. Chestii de net. O poză cu familia lui. Lego. Ce fain e construit cu Lego ăsta. Eu singur, m-aș osit. Ok. Sonic, Da? vrei balon? Nu. Sonic. Asta e canapeaua lui Alex. Asta e biroul. Asta este țăranul de copii. Asta este masa. Are căști verde, doar că niște căști diferite. Aici apoi telefonul și te uiți prin el. Un ceas. Și jabulan. Și cam asta are el prin casa, Alex. Cam asta are. Și chiar și un tablou. Ce m-a speriat că e lider? Da, și dacă nu știați, are balcon. Da, mare, una mică, una medie, una mare. Zici ceva pentru abonați. Să dați un mare like și un mare subscribe. Da, corect. Cum a zis Alex, să dați un like și un subscribe. Că vreau să fac 1.000.000 de abonați, să primesc butonul de 100.000 de abonați. Ce n-ai? Și cam acesta a fost video. Bobo, zi ceva pentru abonați. Baules. Și nu uitați să apăsați pe like, pa, pa!